Conform dispoziției numărul 507 din 14 decembrie 2021, ați fost convocați în ședință ordinară. Dau cuvântul doamnei secretar general pentru a ne prezenta prezența. Bună ziua! Din numărul total de 19 consilieri sunt prezenți un număr de 17. Lipsește motivat domnul Paziuc Lucian și domnul Istime Alin. Ședința este legal constituită, se poate desfășura lucrările. Mulțumesc, doamna secretar general. Dau cuvântul domnului primar pentru a ne prezenta ordinea de zi. Mulțumesc, domnule președinte, să rămână doamna secretar general. Bună ziua, stimați consilieri, bună ziua, stimați invitați. Prin proiectul ordinii de zi a ședinței ordinare a Consiliului Local al Municipiului Câmpul Moldovenesc, ați fost, din data de 20 decembrie 2021, ați fost convocat să participați la această ședință ordinară. 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței Consiliului Local al Municipiului Câmpul Moldovenesc din 10 decembrie 2021. 2. Proiect de hotărâre numărul 164 din 10 decembrie 2021 privind aprobarea rețelei școlare a unităților de învățământ preuniversitar din municipiul Câmpul Moldovenesc. 3. Proiect de hotărâre numărul 165 din 10 decembrie 2021 privind aprobarea organigramului statului de funcții și a numărului de personal a Spitalului Municipal Câmpul Moldovenesc. 4. Proiect de hotărâre numărul 166 din 10 decembrie 2021 cu privire la prelungirea valabilității unor contracte de închiriere pentru spații cu altă destinație decât locuință. 5. Proiect de hotărâre numărul 167 din 10 decembrie 2021 privind aprobarea listei de repartizare a locuințelor pentru tineri destinate închiriere construite prin Agenția Națională pentru Locuințe în municipiul Câmpul Moldovenesc. 6. Proiect de hotărâre numărul 168 din 10 decembrie 2021 cu privire la primirea unor performanțe deosebite obținute de Clubul Sportiv Municipal Rarăul la competiții sportive naționale și internaționale organizate în anul 2021. 7. Proiect de hotărâre numărul 169 din 10 decembrie 2021 cu privire la premierea unor tineri cu rezultate deosebite care beneficiază de măsuri de protecție socială. 8. Proiect de hotărâre numărul 170 din 10 decembrie 2021 privind aprobarea organizării și desfășurării municipiului Câmpul Moldovenesc a festivității de semnare a protocolului de colaborare pentru organizarea celei de-a 33-a ediție a Festivalului Internațional de Folclor Întâlniri Bucovinene. 9. Proiect de hotărâre numărul 171 din 10 decembrie 2021 privind însușirea protocolelor de predare-primire a proceselor verbale de predare-primire și atestarea apartenenței la domeniul public al municipiului Câmpul Moldovenesc a cinematografului Moldova, situată în strada Calea Bucovinei numărul 35 și a cinematografului Luceafru, situată în strada Calea Transilvania numărul 2 din municipiu. 10. Proiect de hotărâre numărul 172 din 10 decembrie 2021 privind închirierea unei suprafețe de teren proprietatea publică a municipiului Câmpul Moldovenesc în vederea amplasării de construcții și echipamente specifice serviciilor de telecomunicații. 11. Proiect de hotărâre numărul 173 din 10 decembrie 2021 cu privire la stabilirea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2022. 12. Proiect de hotărâre numărul 174 din 10 decembrie 2021 cu privire la aprobarea delegării gestiunii serviciului de transport public local de persoane prin curse regulate în municipiul Câmpul. 13. Proiect de hotărâre numărul 175 din 10 decembrie 2021 cu privire la subvenționarea
transportului urban de călători și acordarea de facilități pentru transportul public pentru unele categorii ale populației în municipiul Câmpul Lung în perioada 1 ianuarie 2022, 31 decembrie 2022. 14. Adresa instituției prefectului județului Suceava, numărul 20.530 per 10, înregistrată la numărul 35.871 din 3 decembrie 2021. Adresa Spitalului Municipal Câmpul Lung Moldovenesc, numărul 17.798 din 6 decembrie 2021, înregistrată la numărul 15 a Consiliului Local din 6 decembrie 2021. 16. Adresa domnului consilier local Sologiuc Teodor Gheorghe, înregistrată la numărul 16 a Consiliului Local din 19 decembrie 2021. 17. Adresa Societății Comerciale Flor Construct, numărul 2867 din 13 decembrie 2021, înregistrată la numărul 7 a Consiliului Local din 14 decembrie 2021. 18. Situația lunară privind activitățile realizate de persoane beneficiare de ajutor social conform planului de acțiune în luna noiembrie 2021, înregistrată la numărul 35.615 din 2 decembrie 2021, ultimul subiect, 19 diverse. Mulțumesc, domnule președinte. Mulțumesc, domnule primar. Consult plenul dacă sunt solicitări pentru suplimentarea ordinii de zi. Domnule președinte, estimați consilieri, dacă îmi permiteți să vă propun suplimentarea ordinii de zi cu următoarele proiecte. Proiect de hotărâre numărul 176 din 17 decembrie 2021 privind aprobarea proiectului creșterea capacității Spitalului Municipal Câmpul Lung Moldovenesc de gestionarea crizei sanitare, a documentațiilor și a indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivele acesteia în vederea finanțării în cadrul POIM, axa prioritară nouă, protejarea sănătății populației în contextul pandemiei cauzate de COVID-19, obiectivul specific 9.1, creșterea capacității de gestionare a crizei sanitare COVID-19, cod apel POIM 935 per 9 per 1, creșterea siguranței pacienților în structuri spitalicești publice care utilizează fluide medicale. 2. Proiect de hotărâre numărul 177 din 17 decembrie 2021 privind aprobarea tarifelor pichetelor și a programului de funcționare pentru efectuarea serviciului de administrare la domeniul schiabil la locul Câmpul Lung Moldovenesc. 3. Proiect de hotărâre numărul 178 din 17 decembrie 2021 privind aprobarea majorării bugetului local, a virărilor decrete bugetare și a influențului la lista de investiții a bugetului local pe anul 2021. Mulțumesc, domnule președinte. Mulțumesc, domnule primar. Supunem la vot suplimentarea ordinii de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Supunem la vot ordinea de zi cu suplimentările făcute de domnul primar. Cine este pentru? Abțineri? Împotrivă? Nu sunt. Unanimitate. Domnilor consilieri, vă reamintesc dacă aveți conflicte de interese sau incompatibilități legate de proiectul de hotărâre, să le anunțați la începutul ședinței. Nu sunt. Nu sunt. Trecem la ordinea de zi. Punctul numărul 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței Consiliului Local al Municipiului Câmpul Lung Moldovenesc din 10 a 12 a 2021. Discuții? Nu sunt. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu sunt. Unanimitate. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre numărul 164 din 10 a 12 a 2021 privind aprobarea rețelei școlare a unităților de învățământ preuniversitar din municipiul Câmpul Lung Moldovenesc pentru anul școlar 2022-2023. Aviz Comisia de Învățământ. Aviz favorabil. Discuții. Nu sunt. Supunem la vot. Cine este pentru? Abține? Voturi împotrivă? Nu sunt. Trecem la punctul numărul 3. Proiect de hotărâre numărul 165 din 10 a 12 a 2021 privind aprobarea organigramei statului de funcții și a numărului de personal la Spitalul Municipal Câmpul Lung Moldovenesc. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Aviz Comisia de Învățământ. Aviz favorabil. Discuții. Nu sunt. Supunem la vot. Cine este pentru?
Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Unanimitate. Proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre numărul 166 din 10/12/2021 cu privire la prelungirea valabilității unor contracte de închiriere pentru spații cu altă destinație decât locuință. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Aviz Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre numărul 167 din 10/12/2021 privind aprobarea listei de repartizare a locuințelor pentru tineri destinate închirierii construite prin Agenția Națională pentru Locuințe în municipiul Câmpul Moldovenesc. Aviz Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. La acest proiect de hotărâre se va vota cu vot secret. Deci votul este da sau nu, dacă sunteți de acord cu proiectul de hotărâre. Avem 17 voturi pentru. Proiectul a fost adoptat. Următorul punct, proiect de hotărâre numărul 168 din 10/12/2021 cu privire la premierea unor performanțe deosebite obținute de Clubul Sportiv Municipal Rarău la competiții sportive naționale și internaționale organizate în anul 2021. Aviz Comisia Economică. Comisia Economică avizează favorabil cu următorul amendament. Articolul 1, aliniatul 1, se va modifica și va avea următorul conținut. Se aprobă premierea unor performanțe deosebite obținute de Clubul Sportiv Rarău la competiții sportive naționale și internaționale organizate în anul 2021, după cum urmează. Fabiu, citesc. Nu, că aici le-am votat secret. Votul e secret. Fabiu Maria Salida, 7.400 de lei, Sârbu Mădălina, 12.700 de lei, Catrinar Bianca, 2.400 de lei, Moroșana Anca, 3.200 de lei, Sâmpău Erzilea Elena, 6.425 de lei. Mulțumim. Discuții? Nu sunt? Aviz. Comisia de Învățământ. Comisia de Învățământ avizează proiectul cu același amendament. Și Comisia Economică. Mulțumim. Aviz.
Aviz Comisia Juridică. Aceeași proiect este și la Comisia Juridică. Mulțumim. Favorabil. Supunem la vot proiect. Discuții? Nu sunt? Având în vedere că după nou regulament amendamentele se aprobă înaintea proiectului de hotărâre, eu am propus să aprobăm proiectul cu amendament pentru că are un singur articol și nu are rost să supunem la vot de două ori. Nu mai știu ce trebuie cealaltă. La hotărâre de foi de asta care nu au nicio valoare. Un sopar salut. Proiectul a fost adoptat cu 17 voturi pentru. Mulțumim. Trecem la următorul punct. Proiect de hotărâre numărul 169 din 10/12/2021 cu privire la premierea unor tineri cu rezultate deosebite care beneficiază de măsuri de protecție socială. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Aviz Comisia de Învățământ. Comisia de Învățământ. Aviz. Favorabil. Mulțumim. Domnilor consilieri, la acest proiect de hotărâre avem un amendament propus de domnul președinte Lițu Nicolae. Amendamentul este următorul. Vă citesc textul inițial și după aceea citesc amendamentul. Se aprobă premierea unor tineri cu rezultate deosebite care beneficiază de măsuri de protecție socială. Ușălău Andreea Oana 2000 de lei și Pântea Bianca Georgiana 2000 de lei. Amendamentul domnului Lițu este Ușălău Andreea Oana 4000 de lei și Pântea Bianca Georgiana 4000 de lei. Deci majorarea premiului de la 2000 la 4000. O să votăm vot secret. Aceeași modalitate, inclusiv amendamentul, fiindcă e un singur articol, votăm proiectul cu amendament. Hotărârea a fost adoptată cu 17 voturi pentru. Mulțumim, doamna secretar. Punctul numărul 8. Proiect de hotărâre numărul 170 din 10/12/2021 privind aprobarea organizării și desfășurării în municipiul Câmpul Moldovenesc a festivității de semnare a protocolului de colaborare pentru organizarea celei de-a 33-a ediții a Festivalului Internațional de Folclor Întâlniri Bucovinene. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Aviz Comisia de Învățământ. Aviz favorabil. Discuții. Nu sunt? Să punem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. Punctul numărul 9. Proiect de hotărâre numărul 171 din 10/12/2021 privind însușirea protocoalelor de predare-primire, a proceselor verbale de predare-primire și atestarea apartenenței la domeniul public al municipiului Câmpul Moldovenesc, a cinematografului Moldova situat în strada Calea Bucovinei numărul 35 și a cinematografului Luceafărul situat în strada Calea Transilvaniei numărul 2.
din municipiul Câmpul Moldovenesc. Aviz Comisia de Urbanism. Aviz favorabil. Aviz Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Da, domnul Barbara. Deci aș dori să subliniez aici un pic o chestiune și anume că există în hotărârea judecătorească niște termene foarte clare pentru care Primăria Câmpul Moldovenesc are de îndeplinit anumite cerințe. Eu aș propune ca începând chiar cu următorul buget pe care îl vom aproba probabil luna viitoare, sperăm să fie deja prevăzute sume pentru reabilitarea celor două clădiri și aducerea lor cât mai rapid în stare de funcționare. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții. Domnul Voicu. Sunt de acord cu ce spune domnul consilier Barbaroi. E foarte bine că primim cele două sferi, mai ales în condițiile în care nu beneficiem de un spațiu cultural adecvat în oraș, având în vedere că Casa de Cultură nu este în proprietatea noastră, în ciuda eforturilor pe care le-a făcut domnul primar și Consiliul Local, dar avem acum cele două sferi care sunt spații cu destinație culturală și, într-adevăr, avem 4 ani la dispoziție pentru a le reda publicului ca și spații culturale. Nu știu dacă vom reuși să facem chiar din prima lună, din a doua lună, să începem astfel de lucrări. Cred că e bine să ne uităm și pe actele de finanțare europeană, să vedem dacă putem să atragem astfel de fonduri pentru reabilitare, pentru că a face în momentul de față un cinematograf modern cu tot ce presupune amenajarea lui și aparatura necesară, presupune costuri destul de mari și e posibil să fie greu de suportat din bugetul local. Dar e clar că trebuie să găsim soluții pentru a le revitaliza ca și cinematograf. Mulțumesc! Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții. Nu mai sunt, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. Punctul numărul 10. Proiect de hotărâre numărul 172 din 10/12/2021 privind închirierea unei suprafețe de teren proprietate publică a municipiului Câmpul Moldovenesc în vederea amplasării de construcții și echipamente specifice serviciilor de telecomunicații. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Aviz Comisia de Urbanism. Aviz favorabil. Discuții. Este necesar să fie făcute propuneri. Propuneri? Domnul consilier. Doresc să fac următoarele propuneri. La Comisia de Evaluare a Ofertelor Licitației pe domnul Alin Ovidiu Voicu, membru supleant în Comisia de Evaluare a Ofertelor Licitației domnul Maftian Gheorghe, la Comisia de Soluționare a Contestațiilor doamna Albirescu Ioana Tatiana și supleant în Comisia de Soluționare a Contestațiilor doamna Copuța Piticar Cristina. Mulțumim, domnul viceprimar. Dacă mai sunt alte propuneri, domnul? O discuție la asta. Discuții. Să informăm și oamenii care există pe lângă acel tur GSM, să informăm corect despre ce o să întâmple cu el, când o să fie împlasat și unde, să nu avem unele probleme, cum știu că este în Sadova, unde s-au amplasat niște turnuri pentru asta de GSM, iar oamenii au zis că ei sunt afectați și, da, ne fiind informați, poftim? Da, neinformați fiind, dar și s-au trezit cu turnul GSM lângă casele lor. Am înțeles că ăsta e destul de... Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții, domnul Voicu. Domnul consilier Sologiu care dreptate. E bine să informăm comunitatea despre orice investiții se face, chiar dacă e publică sau privată, dar în cazul ăsta el este amplasat, din ce am văzut în raportul de evaluare, este amplasat lângă garajul gondolelor, este de jur împrejur înconjurat de terenuri aflate în proprietatea municipiului, deci nu este lângă locuință. Cred că cea mai apropiată locuință e la 1, 2, 3 km. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții? Dacă nu? Deci articolul
unde sunt prevăzute persoanele care fac parte din comisie, va fi vot secret. După aceea vom supune vot deschis proiectul în ansamblu. Votăm întâi doar propunerile domnului viceprimar Berența. Toate. Și articolul 5 și 6. Coarele astea care le scrie degeaba aici, s-a dus un copac. Deci articolul 5 și 6 care reglementează comisiile, componența comisiilor, au fost aprobate cu majoritate, cu 17 voturi. Mulțumim. Deci supunem la vot proiectul de hotărâre cu propunerile domnului viceprimar Berența. Se ansamblu. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. Punctul numărul 11. Proiect de hotărâre numărul 173 din 10/12/2021 cu privire la stabilirea impozitelor și taxelor locale pentru anul 2022. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil cu următoarele amendamente. Articolul 731, punctul D, se modifică și va avea următorul conținut. Chirie teren handbal, 80 de lei pe oră. Și articolul 731, punctul E, se modifică și va avea următorul conținut. Chirie teren tenis, 60 de lei pe oră. Mulțumim. Aviz Comisia de Urbanism. Aviz Comisia de Învățământ. Aviz Comisia Juridică. Ce mare sumă. Discuții? Discuții? Da, inițial chiria terenului de handbal era 20 de lei pe oră și având în vedere că pentru un meci de handbal se adună 10, 15, 20 de persoane, 20 de lei era o sumă prea mică. Terenul mare fiind 100 de lei, acesta de handbal a zis să fie 80 de lei. 20 era prea puțin. Și la chiria terenului de tenis era 80 de lei pe oră. Mi s-a părut mult 80 de lei pe oră, am zis un 60. Acum, dacă aveți propuneri... Nu se mai pot face amendamente astăzi. Văd amendamentele care s-au depus. Dacă mai sunt discuții, dacă nu, supunem la vot amendamentul doamnei consilier Alberescu. Cine este pentru? Vă rog să țineți în același timp să pot număra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 13 pentru împotrivă. Era mai mult inițial, Virgil. Deci era mai mult. Împotrivă. Și dincolo, îți vin 10 copii să joace fotbal pe terenul de handbal. I-ai făcut 80 de lei, 100 de mii, de unde se iei ea? Stau acolo și fumează țigări și nu joacă. E mult, domnule. E o preț, și-ți copiii, na. Deci au gratuitate dacă vreau în mod organizat. Vă
Vă rog, deci... Suntem în procedură de vot, nu mai e la discuție. Voturi împotrivă? Nu sunt. Abțineri? 3. Stimați consilieri, în primul rând copiii au la școli teren și de basket și de fotbal și tot ce doresc copiii. Aceste tarife se referă și la persoane care practică handbalul, fotbalul, adulți, oameni care am înțeles că plătesc la liceu militar. 1, 2, 3. Noi am investit din bugetul local sume foarte importante în reabilitarea vilei de la stadion. Încet, încet trebuie să încurajăm să-și aducă venituri la bugetul local al clubului, atât pentru închirieri. Știți cum este vorba unui primar care știți de tot. Totul se plătește și trebuie să obișnuim și noi, Câmpul Lungeanu, pentru orice lucru trebuie să plătești. Nu așa numai de dat domnul primar, ce-am cheltuit la vilă, să scoată vila, n-are nimic brânza cu ceapa. Terenul e altceva, vila e altceva. Dar unii întrebare. Bugetul clubului. Unii e întrebare. bugetul clubului, dar noi spunem că am făcut bine. Dar atunci oprim, că spuneți că la școală. La școală sunt 300 de elevi și un singur teren. Nu poți să joace toți pe terenul ăla. Dacă avem teren acolo, decât să stea degeaba, hai să dăm la început mai puțin, că vă vedem în funcție ce are, că nu putem mări în timp. Dar dacă îi dăm acolo și atunci nu mai face nimic. Domnul consilier, bine, eu mi-am spus părerea. Deci votăm proiectul pe ansamblu, cu amendament. Cine este pentru? Împotrivă? Nu sunt. Abțineri? 3. Tot așa. 14 voturi pentru, 3 abțineri. Mulțumim. Trecem la următorul proiect. Punctul numărul 12. Proiect de hotărâre numărul 174 din 10/12/2021 cu privire la aprobarea delegării gestiunii serviciului de transport public local de persoane prin curse regulate în municipiul Câmpul Moldovenesc. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Aviz Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Nu sunt. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu sunt. Tot în unanimitate. Punctul numărul 13. Proiect de hotărâre numărul 175 din 10/12/2021 cu privire la subvenționarea transportului urban de călători și acordarea de facilități pentru transportul public pentru unele categorii ale populației în municipiul Câmpul Moldovenesc în perioada 1 ianuarie 2022 31 decembrie 2022. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Aviz Comisia Juridică. Aviz favorabil. Discuții. Nu sunt. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votăm. Luăm o pauză pentru a primi avizele la proiectele suplimentare. Comisia Economică. V-ați întâlnit, e necesar să luăm o pauză sau putem continua? Putem continua? Da, trebuie să citească, nu știu nimic. Da, luați o pauză. N-ai văzut că erau pe date de altceva. Eu am intrat și n-am fost. Da, cu ăla. Dacă ai ce vrei. Nu mai vorbesc. Tu ești totul pe care nu mai vorbesc. Dacă rămâne tot așa, dar discutat fac parte. Da, doi n-avem. Avem partid și face ce avem. Cu doamna Ermile au fost în scăpare de ei. Nu mai trebuie să
sunt corecte, mi-am spus. Nu știu, sunt conștient. Iar zis că a fost totale. Lasă că îi pun eu la punct. Domnul Gândil, mai este un articol acolo unde copiii soțiți de profesori au gratuitate. Dar cum? El este soțiți de profesori au gratuitate la oricare Eu, dar să luăm că e Văd o chiar de noi să ne rajăm scor că noi dăm în cap. Dar nu are bani, e cheltuit. Domnul Mămălege, documentați proiectele sau continuăm? Nu, la ultimul, când nu l-am înțeles, știți, când a venit ieri alt... Dar discutăm să mă Atât, tarife, nu știu. Eu zic că pauza a fost suficient. El nu mai vine. Domnul director Melen, vă rog să vedeți dacă domnul Robciuc este și Maftean. Invitați-i, vă rog, în sală. Puși pe la taxiul. El ăsta e așa. De fit, nu? Da, cum? Cum o mai plecat? Puteți la proiect? Mai avem 3 proiecte. Da. Punem la vot proiectele de hotărâre suplimentare. Proiect de hotărâre numărul 176 din 17/12/2021 privind aprobarea proiectului creșterea capacității Spitalului Municipal Câmpul Moldovenesc de gestionare a crizei sanitare, a documentațiilor și a indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivele acestuia în vederea finanțării în cadrul POIM, axa prioritară nouă, protejarea sănătății populației în contextul pandemiei cauzate de COVID-19, obiectivul specific 9.1, creșterea capacității de gestionare a crizei sanitare COVID-19, cod apel POIM 9/935/9/1, creșterea siguranței pacienților în structuri spitalicești publice care utilizează fluide medicale. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Discuții. Domnul Voicu. Aș vrea să spun decât că apreciez munca personalului din aparatul de specialitate al domnului primar. Este al doilea proiect pentru dotarea spitalului care se face cu munca angajaților de aici din primărie. Și am vrut să punctez lucrul ăsta, că dacă este să discutăm despre stimulente financiare, o să discutăm la un moment dat, ar trebui să ne gândim cum putem acorda astfel de stimulente celor care au muncit la astfel de proiecte. Da? Cei din direcția economică, cei din direcția tehnică și urbanism. Asta am spus. Mulțumesc. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții? Dacă nu, supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 177 din 17/12/2021 privind aprobarea tarifelor, tichetelor și a programului de funcționare pentru efectuarea serviciului de administrare la domeniul schiabil Rău, Câmpul Moldovenesc. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Discuții. Domnule președinte, vreau să vă informez că la acest proiect de hotărâre avem un amendament formulat de domnul primar în calitate de inițiator și amendamentul constă în următoarea modificare. La litera A, tarifele tichetelor pentru transportul cu telegondolă la Părtea Rău, program de zi și program nocturn duminică-joi, va fi completat cu program de zi, vineri și sâmbătă.
Primul amendament. Al doilea amendament este modificarea vârstei la grupa de copii prevăzută în anexa numărul 1, astfel încât copiii vor fi de la 7 la 14 ani, nu de la 7 la 17 ani, cum era în proiectul inițial. Din discuțiile avute, este o procedură europeană. Pragul de vârstă pentru copii se oprește la 14 ani și domnul primar a dorit să formuleze acest amendament. Mulțumim, doamna secretar general. Deci supunem la vot discuții, dacă mai sunt. Nu mai sunt. Supunem la vot proiectul cu amendamentul domnului primar. Nu e amendament, este modificarea... Este un amendament inițiator. Cine este pentru? Abțineri? Voturi împotrivă? Unanimitate. Supunem la vot proiectul de hotărâre cu amendamentul domnului primar. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Vă rog să menționați că domnul Capărăț și sau nu mai votează. Următorul proiect de hotărâre, proiect de hotărâre numărul 178 din 17/12/2021 privind aprobarea majorării bugetului local, agregărilor de credite bugetare și influențelor la lista de investiții a bugetului local pe anul 2021. Aviz Comisia Economică. Aviz favorabil. Discuții. Nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu sunt. Votat în unanimitate. Trecem la următorul punct de pe ordinea de zi. Adresa instituției prefectului, județul Suceava, numărul 20.530, per 10, înregistrate la numărul 35.871, din 3/12/2021. Nu, este o adresă de informare, noi respectăm procedurile impuse de prefectură, nu avem probleme. Aceste adrese sunt scrise tuturor unităților administrativ-teritoriale din județ și care nu le respectă, probabil o să intre pe calitate. Trecem la următorul punct. Adresa Spitalului Municipal Câmpul Moldovenesc, numărul 17.798 din 6/12/2021, înregistrată la numărul 15 Consiliul Local din 6/12/2021. Discuții? Domnul Voicu? Cumva m-am antepronunțat în intervenția precedentă, în care am spus că dacă este ceva care ar trebui să primească, imurența ar trebui să primească personalul în cadrul primăriei care s-a ocupat de aceste proiecte. Nu spun că nu sunt în cadrul personalului câteva persoane care merită aceste sume. Sunt convins că probabil sunt și acolo oameni care își fac treaba foarte bine, dar nu cred că trebuie să generalizăm și să dăm niște stimulente doar pentru că există o prevedere legislativă care spune că se poate. Da? Cred că trebuie date pe bază de performanță și, la fel, pentru a putea lua o decizie, ar trebui să avem niște date despre situația economică a spitalului, despre bugetul spitalului, ca să vedem cât ne permitem, cât nu ne permitem. Și, iarăși, o repet, nu cred că toată lumea trebuie să ia doar pentru că se poate. Mulțumesc. Mulțumim, domnul consilier. Domnul Barbaroi. Da, eu zic că să tratăm cu celeritate această adresa Spitalului Municipal, pentru fiecare caz de acolo, eu zic că este diferit. În primul rând, pentru faptul că trebuie să ținem cont că un doctor manager de spital are extraordinar de multe limitări în activitatea lui profesională. Este firesc să încercăm să compensăm aceste limitări printr-un stimulent financiar. Pe partea cealaltă există niște criterii care sunt foarte frumos trecute acolo, unele chiar sunt, aș zice eu, haioase, hai să spun așa. Unul din criteriile care mi-a produs zâmbete a fost distanța de acasă până la serviciu. Este un motiv de a acorda
mă rog, stimulente financiare. Dar, înainte de a discuta despre aceste stimulente, așa cum spunea și colegul Alin, eu cred că trebuie luată foarte serios în discuție, în primul rând, situația efectivă financiară, pentru că la momentul ăsta, urmare a pandemiei, eu din câte știu, să merge pe un contract cu casa de acum 2 ani de zile, care nu se știe dacă anul ăsta va mai fi în vigoare, dacă nu va fi în vigoare, s-ar putea să ne trezim cu niște sume care vor trebui acoperite din bugetul local, de să ne punem mâinile în cap. Este un aspect al problemei. Al doilea aspect al problemei care trebuie totuși elucidat. Să vedem dacă într-adevăr există oameni care fac ore suplimentare din TSA de la spital, să vedem într-adevăr. Adică putem parcurge acele puncte prin care se pot aborda diferențiat pe fiecare lucru. Și al treilea lucru care mie îmi pare extrem de important, pentru că la un moment dat să inițiază o discuție vis-a-vis de acreditarea Spitalului de Psihiatrie, să atragă atenția că la momentul ăsta Spitalul Municipal, când nu mă dormesc, nu are acreditare. Deci nu are acreditare. De-aia, mie mi se pare cel puțin curios ca acei șefi de servicii care nu au reușit până acum să obțină acreditarea să fie bonificați cu sume de până la 12 miliarde de lei vechi, adică 1.200.000 de lei. Adică de la asta cred că trebuie să plecăm, de la performanță și după aia să ne ducem și să vedem dacă într-adevăr avem banii și care este cuantumul stimulat. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții. Domnul Roșan. Îmi amintesc de la discuțiile care au fost data trecută legate de această solicitare a spitalului, că și atunci au fost vorba de o documentație incompletă și s-au solicitat pe parcurs o mulțime de date, de informații care au venit în adrese scrise și într-un sfârșit am fost și noi de acord. De aceea, pe lângă informațiile care le-au spus colegii mei, mi-am amintesc că atunci se întreba lumea și dacă la alte spitale se mai acordă asemenea stimulente sau nu la spitalul Câmpului. Dacă se acordă și în ce cuantum. Să știm și noi cum fac și alții. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții. Domnul Giotan. Am tot avut această discuție în cursul acestui an. Ne-am ridicat o grămadă de oameni din cadrul Spitalului Municipal și familiile lor în cap. Cred că cel mai potrivit ar fi un audit extern, un audit care să ne spună care persoane din compartimentul TESA merită bonificații, pentru că mulți susțin că muncesc extraordinar de mult, fac extraordinar de multe ore extra în folosul comunității și salariul lor este prea mic. Alții susțin că, aceiași oameni susțin că sunt persoane care primesc stimulente mult prea mari pentru că noi le dăm o sumă lor și ei o împart de la management în jos cum cred ei. Cred că un audit ar fi cel mai bun în situația actuală. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții? Numai, estimați consilieri, un audit extern durează. Nu îl facem într-o lună de zile. Acum, noi totuși trebuie să dăm un răspuns. În ce constă răspunsul Consiliului Local? Să vină cu un document justificativ pe fiecare persoană de la TESA? Nu. Sau să ne creionăm noi bugetul pe 2022, Consiliul Local, să vedem ce înseamnă proiecte europene, proiecte care se vor derula prin Angel Saline, proiectele care sunt destinate spitalului cu acea cofinanțare, deci cofinanțări foarte mari. Și vă dau un singur exemplu, numai la proiectul care ne-l dorim noi, toți, nu numai noi din Consiliul Local, dar tot Câmpul Lungu sau toată zona, e un spațiu de agrement și dacă în momentul când mergi pe spațiu de agrement gen, să spunem, un apart, da? Cofinanțarea știți cât este pe for? 50%. Pentru că este investiție care generează venituri.
Deci, anul 2022 ne așteaptă cu foarte, foarte multe cheltuieli vis-a-vis de SF-uri, întocmirea de studii de fezabilitate, documentație, avize, cofinanțări. Da, știți și dumneavoastră, anexa persoanelor acolo care, cum și eu am auzit și toată lumea vorbește în oraș, așa este, cu aceste salarii, nu, aceste stimulente care pot fi acordate de către Consiliul Local. Acum, cât, cum, ce, trebuie să luăm o decizie. Ori. Ce să înțeleg din în această decizie? Creionăm bugetul și după aia putem discuta? Adică mă refer creionarea bugetului la secțiunea de funcționare, dezvoltare, dar ce înseamnă la dezvoltare? Că acolo, că la funcționare știm cât este. Domnul primar a spus că un audit durează. Cred că suntem tot conștienți că nu stă nimeni din personalul TESA în aceste stimulente. Salariile sunt mai mult decât decente. Și nu cred că familiile lor trăiesc pe baza stimulentelor. E ok dacă și-au stimulentele în martie pentru lunile precedente. Nu acum. Nu. În fiecare lună pentru luna precedentă. Da. Și anul trecut, dacă țineți minte, noi am observat undeva prin martie și au pierdut ianuarie, februarie și martie. Le-am dat o sumă. Hai să ne răspundă. Hai să ne răspundă în primul rând la întrebările pe care le-am formulat extrem de clar astăzi, să vedem care este situația. În primul rând, că ține efectiv de spital cu acreditarea, ce pași s-au făcut și de ce după atâția ani spitalul municipal Câmpul Lung Moldovenesc este și măcar aproape de obținerea acreditării. Hai să vedem care este contractul cu casa, că este extrem de important. Hai să vedem ce s-a semnat până acum, pe ce bani stă spitalul, să vedem niște previziuni de buget pentru spital. Și după aia cred că putem discuta de toate celelalte lucruri. Deci eu cred că de la asta ar trebui plecat. Eu, din câte mi-aduc aminte, dumneavoastră ați cerut aceste acte justificative. O situație clară pentru cei care solicită care sunt criteriile de acordare. Ăsta a avut din ianuarie și până în decembrie, anul trecut a avut 400 de ore suplimentare. Individual. Cum s-au... Am mai avut și la primărie niște ore suplimentare care... Dar la noi nu se pot... Bun, știți despre ce-i vorba. O fost la un moment dat. Nu, de ce am insistat eu un pic să concluzionăm decizia dumneavoastră? Pentru că trebuie trimis un document oficial, pentru că m-a și sunat sindicatele de la spital printr-un mesaj, dacă sigur va fi pe subiectul acesta. Eu trebuie luat în calcul că ne așteaptă un an și la Spitalul Municipal cu mulți bani, pentru că dumnealor vor acoperi și schimbarea înveloparea corpului de clădiri nou, undeva la 700-800 de mii. Centrala termică pe care funcționează cu acele depozite de lemn de fag acolo, părerea mea ar trebui să stopăm așa ceva și să aplicăm procedura de transfer a celor două centrale de la ANL, pe gaz metan, și amplasate și puse în funcțiune la Spitalul Municipal. Iarăși trebuie bani aici. Trebuie un proiect cu toate avizele, cu toate aprobările pentru mutarea celor două centrale pe gaz metan de la ANL. Să scăpăm de acele depozite forestiere de acolo, pentru că acum, cu toate unitățile de învățământ, totul se rezumă la gaz metan și Spitalul Municipal trebuie să intre în aceeași situație. Dar, vă repet, sunt costuri care la prima vedere sunt destul de ridicate, dar prin acea adresă plecată de la Consiliul Local, domnul secretar general, chiar cum cer domnului consilier, o situație exactă, nominalizată pe fiecare persoană în parte, cât, de ce, cum și... Că trebuie să ne aducem aminte că proiectul... A investițiilor pe anul viitor pentru care se va cere suportul din Consiliul Local.
spitalul funcționează pe o situație atipică, unde s-a înghețat, se primesc bani de la casă, dar la un moment dat se va reveni, în care locul lui Lucian, că l-a știut mai multe să spună, dar din discuțiile care le-am avut, se va reveni, odată terminată această stare de urgență, la situația în care banii de la casă se vor deconta conform cu internările și internările au scăzut la jumătate aproape. Eu sunt perfect de acord cu ce a zis domnul Vaci. Sunt oameni care sunt limitați în meseria lor din cauza funcției pe care o dețin. Și este normal, dar nu poate fi dat o sumă, să semnăm un document înalt pentru o sumă care să o distribui cum doresc. Nu e corect față de cei care au atribuții limitate din cauza asta. Nu are nimeni nimic cu nimeni, nu taie nimeni salarii, nu avem nimic personal cu nimeni, dar trebuie să există un principiu de egalitate. Și cred că domnul Marmar a punctat foarte bine. Trebuie să creionăm și noi bugetul municipiului ca să ne dăm seama dacă putem sau dacă nu putem. Și atunci poți să putem spune, da, ne permitem suma asta, hai să vedem. Merită anumite persoane să-l primească sau doar în parte, sau nu putem. Asta din veniturile lor. După aia cheltuie la noi ca să le dăm pentru investiții. Cum a spus Bogdan, să vedem întâi din veniturile lor dacă se acoperă necesitățile de investiții stringente. Acoperiș, curte, centrală și așa mai departe. Suntem toți conștienți că nu se acoperă. Nu se acoperă, pentru că și anul se acoperă. Deci dacă în adresa de răspuns să enumără o parte din investițiile pentru care noi va trebui să finanțăm obligatoriu, ei trebuie să fie conștienți că efortul nostru financiar sunt pentru acele investiții, dacă ei, pentru că ei cer aceste stimulente, sunt din bugetul spitalului. Dar dacă ei nu fac din bugetul lor, atunci trebuie noi din bugetul nostru. Deci, practic, indirect, noi stimulăm, noi finanțăm aceste suplimente, stimulente, da, care trebuie să le dăm lor. Deci noi am văzut, nu-i vorba de sume foarte mari, cele ce s-au dat anul trecut, deci în principiu noi nu putem să spunem că suntem împotrivă. Dar, domnule, uite noi ce efort facem de la bugetul local pentru spital și hai atunci să vedem care este, așa cum au spus colegii, situația financiară a spitalului, de să vedem bugetul lor. Pentru că atunci ei, acolo trebuie să specifice și ce le intră de la contractul cu casa și ca finanțare și ceea ce le trebuie ca diferență. Și, într-adevăr, managerul trebuie să-l stimuleze, pentru că altfel nu-i convine să fii manager. Mai bine se duce doctor și face gări și câștigă mai mult. Deci aici trebuie suportat. Dar restul, noi nu suntem împotrivă, dar trebuie să vedem și acele criterii care trebuie să fie clare și cuantificabile. Se dau pentru ore suplimentare, pentru că se mai dau ceea ce se poate cuantifica. Nu ca o distanță de la... Pentru performanță. Da. Deci care sunt criteriile de performanță? Nu care sunt ele așa sunt nebuloase, trecute așa la general acolo. După criteriile alea poți dai bani oricui sau să nu dai la nimeni. Da. De exemplu, proiectul privind dotarea spitalului de acel 22 de milioane de lei care trebuie săptămâna aceasta, dacă nu cealaltă semnez finanțarea, celelalte spitale, gen Rădăuț, Vatra Dornei, dumnealor au gestionat proiectul. Exact. Noi când ne-am dat seama și colegii când au dat pe WhatsApp, că uite, la Rădăuț deja au înaintat proiectul, am zis, domne, haideți să facem noi primăria și am luat noi toată gestionarea proiectului cu dotarea primăriei. Deci colegii din primărie au întocmit toată documentația pentru proiectul dotarea spitalului cu echipamente de ultimă tehnologie. Da, este un motiv un pic de tras teoretic, fraților. De ce la spitalele celelalte din aparatul meu, nu e aparatul de special, da, de la TESA, da, e TESA, da? Păi cum de la Rădăuț s-au reușit cei de la TESA să gestioneze un asemenea proiect și la Câmpul nu. Că slavă Domnului că noi, fac o paranteză, că tot e legat de chestiunile acestea. Vezi cu ce problemă ne confruntăm noi primăria? Am scos la concurs postul de inginer debutant sau asistent la urbanism, la investiții. Nu vine nimeni. Am scos la concurs postul de un casier, că e problema acum, cu lunile acestea de încasări. 8 au fost pe loc. 8. La asistent socială, 9.
E extraordinar de îngrijorător la investiții să nu-ți vină ingineri. Este un dezechilibru enorm acum între meserii. Deci, doamne, pentru că inginerii, în general, acum se caută, a fost perioada juriștilor, economiștilor și alte profesii. Iată că rocada, suntem îngrijorați, o colegă de-a noastră, conform legislației, 2 ani de zile, trebuie să meargă pentru creșterea copilului, doamna inginer Ioan, rămâne domnul inginer Andrei singur la investiții. Numai când spun câte proiecte noi deja avem punctate pe 2022, îmi dau seama că nu putem face față cu personalul de la investiții și nu-ți vin ingineri. Nu-ți vin, nu, am scos arhitect șef, am scos de 5 ori postul la concurs. Nimeni n-a prezentat. E o problemă mare cu inginerii, mai ales ingineri constructori. Dar aici am spus și inginer mecanic, hidrotehnist, mașini și utilaje agricole, inginer să fie, să știi în momentul când ia un proiect, să știi, să vadă ce cu el. Iar că o mare problemă. Am făcut o paranteză așa scurt și închei detalierea aceasta, trebuie să o rezolvăm sub o formă sau alta. Revenim cu spitalul, da, eu aș dori, doamna secretar general, să facem o adresă prin care să atingem exact punctele pe care le-au ridicat domnii consilieri. Adică, domnule, arată-ne ce înseamnă contractul cu Casa de Sănătate pe 2022. Ce înseamnă dumneavoastră, la ce investiții vă așteptați să fie derulate prin bugetul local? Hai să vedem. Spune managerul de acoperiș, spune de centrală termică. Discuțiile cu centrala termică am văzut că nu prea interesează. Eu le-am spus, nu convine să văd depozitul la forestier acolo. Când toate instituțiile de învățământ, toate care sunt în oraș, bunul lui Dumnezeu vine că avem gaz metan, băi, costă, dar faci, mai reduci, mai aplici o anvelopare a apartamentului, asta e viața. Da, eu atât am încheiat, sper să creionăm această... Vreau să mă asigur dacă am înțeles bine. Deci voi vom solicita o adresă referitoare la datele economice ale spitalului, la stadiul acreditării, la contractul cu casa, situația investițiilor propuse pentru anul viitor și situația justificativă pentru fiecare persoană de individual. Și la situația elementele le-am surprins pe toate? La situația investițiilor, cât va fi suportat de spital și cât contribuția primăriei? Da. Mulțumim. Trecem la următorul punct. Adresa domnului consilier local Teodor Gheorghe, înregistrată la numărul 16 al Consiliului Local din 9/12/2021. Discuții. Domnul consilier Sologiuc. Am scos și 3 hârtii să vadă cei care nu au internet cu felul în care se exploatează sus pe rung. Am fost acolo pe 1 decembrie, am făcut sesizarea la garda forestieră nu a reușit să ajungă decât după 6 zile. În cele 6 zile, băieții deștepți care fac exploatarea au reușit să mascheze cât de cât urmele de o exploatare ilegală, adică acele mărci care erau falsificate și puse după ce era tras copacul tăiat și tras la vale, le-au dat cu o rășină, da, ca să pară vechi, să pară marcarea originală care a fost făcută în 2020. Aducând acolo și cu poliția criminalistică și prelevând acele probe și cu cei de la garda forestieră, mi-au dat de înțeles foarte clar că poliția criminalistică preia acele cioape marcate ilegale. Nu se numește investigații criminale, e diferență între poliția de criminalistică care se duce în segmentul uman, așa, și investigații criminale, e altceva. Dar, vă rog, continuați. Mi-au dat de înțeles că este clar o exploatare care nu este făcută cum trebuie, venind acolo și cu acel inginer silvic și cu acel pădurar care are în administrare. Foarte trist să ai o meserie și să nu protejezi ceea ce ai jurat să protejezi, da? Spui că protejezi pădurea și când ajungi acolo în faptul împlinit, să faci pe prostul și să zici că nu știi. Efectiv, ăsta a fost răspunsul pădurarului care
spune că păzește acea pădure, da? Nu știu, era și inclusiv un copac tăiat, da, tăiat fără niciun fel de marcă și a răspuns, am fost acolo cu cei de la Recorder, probabil îi cunoașteți pe cei de la Recorder, pe Alex Nedea, și a spus exact în interviu, a spus că exploatatorii au ajuns acolo și din greșeală au exploatat pe partea dreaptă, nu pe partea stângă unde aveau ei parcela. Și a zis, ok, au exploatat, dar de ce acel copac nu are niciun fel de marcă? Da, asta mi-a dat de înțeles că probabil, nu știu, sunt înțeleși cu cei care exploatează, care, din câte am înțeles, cei care exploatează, fratele lui lucrează ca și inginer silvic la Opolul Pojorâta. Și, da, trist. Mă așteptam din partea primăriei să meargă acolo și să facă ei, efectiv, o evaluare a tuturor copacilor de acolo, să verifice. Adică eu m-am dus pur și simplu pentru că am fost anunțat de oameni că tot se taie lemn și se taie. Și v-am spus de ani la rând că pe motivul că e răritură sau igienizare se trage tot lemnul bun la vale, iar ceea ce trebuia exploatat din pădure, adică răritura și acei copaci uscați, rămân pe picior în continuare ca să-i aibă următorul an să-i pună în evidență. Uite că trebuie să facem răritură, uite acest copac este vârful tăiat și ce o să facem cu el? Uite, acest copac este uscat. Da? Deci trebuie neapărat să facem ceva pentru că copacii se duc, efectiv, nu știu, primăria ia probabil o mică parte din acei bani pentru răritură, dar de fapt copacii buni se duc la vale. Și nu se duce, în niciun caz nu se duc la oamenii care au nevoie de lemn, da? Ca să excludem complet această chestie că lemnul de acolo s-ar duce la oamenii din oraș. Oamenii din oraș, chiar am câțiva care mi-au spus că s-au rugat de acel pădurar să le dea lemn și le dă undeva, nu știu, la Moldovița sau ceva de genul. Așa e procedura și ei trebuie să cumpere lemnul de la exploatator. Lemn pentru foc, ce le rămân. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții. Dacă îmi permiteți, domnule președinte, eu apreciez și voi aprecia activitatea activiștilor de mediu, pentru că ei își sacrifică din timpul liber. Este un lucru extraordinar că și la noi, în România, deja aceste acțiuni sunt mediatizate și un lucru foarte bun, pentru că scot în evidență în anumite zone, anumite chestiuni poate de ilegalitate. Revenind la ceea ce spuneți dumneavoastră, eu nu spun că nu aveți dreptate. Nu pot să spun că nu aveți dreptate. Pentru mine, instituțional, ca procedură, este următoarea. Dumneavoastră, la un moment dat, a spus că primăria n-a făcut absolut nimic sau nimic. Primăria, imediat a doua zi, ne-a dat o adresă Direcției Silvice Suceava, prin care am cerut, în termen de urgență, să ne prezinte rezultatul anchetei de la exploatarea de pe Rung. Pentru că aici discutăm instituțional, prin documente înregistrate și scrise. Aici nu discut eu să trimit pe inginerul silvic din primărie să verifice dacă ștampila aia de ciocan e corectă pusă sau nu e corectă. Nu este atributul inginerului silvic din primărie. Noi avem un contract de administrare cu Opolul Silvic Pojorâta. Știți foarte bine, da? În baza acestui contract, în spate, stă cel mai important document, la baza care este amenajamentul silvic. Amenajamentul silvic este făcut pe 10 ani de zile despre profesor, doctor, inginer silvicultură, nu face oricine un amenajament silvic. Da. În momentul când noi am trimis această adresă, așteptam răspunsul de la Direcția Silvică, care a venit, este în mapa la dumneavoastră, este semnat de directorul Direcției Silvice Suceava, domnul inginer Ciobanu, și șeful, doctor inginer de la Dumnezeu, așa. Deci, în momentul când eu am documente oficiale semnate cu rezoluția dată clar, în care spune ce spune Garda Forestieră, ce spune Direcția Silvică, eu, chiar dacă sunt proprietar, eu nu pot să merg să-l contracarez pe domnul inginer până nu se va încheia această anchetă corectă care trebuie făcută. Că s-o tăia 20, că s-o tăia 50, nu știu.
Ei, eu sunt sigur, la modul cum s-a mediatizat, sunt sigur că această anchetă se va încheia sub o formă sau alta. Dar eu nu sunt eu în măsură să acuz că pădurarul a furat, că ea fură, că toți fură, că la ta e ilegal. Vă repet, instituțional, astea sunt procedurile. Că, într-adevăr, din ancheta finală, când se va face un raport final, se poate duce și în zona unui parchet sau în zona de un prejudiciu foarte mare. Eu trebuie să mă rezum exact la punctele și răspunsul care l-a dat direcția silvică prin domnul director Ciobanu. Că, într-adevăr, poate ceva a fost, dar și primăria o să fie foarte atentă la întâlnirile care o să avem noi în ianuarie cu conducerea direcției silvice Suceava pe subiectul acesta al colaborării și administrării conform contractului de administrare cu Ocolul Silvic Pojorița. Că unele persoane spune că să taie, să rupe, să fură. Eu nu mă iau după ce spun unii sau alții. Eu mă iau, sau noi trebuie să ne luăm Consiliul Local, după documentele care se registrează și care vin de la instituțiile statului. Aici nu vorbim după, parcă sunt acuze. V-am spus, pot să fie adevărate, pot să fie nu știu, până în momentul când se va încheia această anchetă. Referitor la ceea ce spune dumneavoastră, că primăria câștigă foarte puțin bani. Eu vă aduc aminte, domnul consilier, sunteți la al doilea mandat. Exploatarea corectă prin aranjamentul silvic aduce venituri extraordinar de importante bugetului local. Aveți acces la toate informațiile. Puteți vă prezenta la direcția economică și vă spune exact câte sute de mii de lei anual se încadrează prin aceste exploatări. Bineînțeles, plătim cei partea ocolului silvic de administrare, din întreținere, din repădurire. Nu putem fi și în presă să spunem, că da, primăria nu câștigă nimic, că ea fură tot. Deci, bun. Propunerea mea am făcut-o și cu colegii mei de la Patrimoniu. Sigur, când se va încheia această anchetă, va avea o discuție și conducerea direcției silvice, astfel încât aceste probleme, care poate sunt într-adevăr foarte grave, poate nu sunt, poate fi jumătate, nu știu, o vedea la momentul oportun, în momentul când vine un document clar, final și va fi dezbătut în cadrul Consiliului Local. Deci, eu v-am spus exact care ar fi traseul instituțional pe subiectul acesta. Mulțumim, domnul primar. Domnul Tologiuc, mai Ocolul Silvic a spus în acea informare că a recuperat erudiciu și că așteaptă concluziile finale. Deci faptul este clar că există. Da. O cioată. Da. Restul au rămas să fie evaluate în... Da. Așa scrie acolo. Celelalte vor fi evaluate după momentul când timpul le va permite și are dreptate doamna Ioana. Pentru că prejudiciul s-ar putea, nu știu, să se ducă undeva la 10-15 cioate și în momentul ăla este deja dosar penal. Deci, închei. Lăsăm instituțiile statului care îi consideră așa considerăm. Trebuie să avem încredere. Eu nu pot să mă iau după ce spune o persoană. Eu mă repet și închei. Activitatea activiștilor din medii de salutat. Bravo! Celor care se ocupă de așa ceva. Pentru că îți sacrifici timpul, îți sacrifici, cum vă spun, și dușmăniile, prieteniile. Da, e corect. Eu nu spun că poate nu este adevărat ce spuneați, dar aștept finalizarea acestei anchete pornită de Direcția Silvică și Garda Forestieră. Mulțumesc. Dacă mai sunt discuții. Din punctul meu de vedere, să discutăm orice altceva în afară de adresa domnului Solugiuc. Cel puțin până acum. Asta e orice altceva, deci nu știu dacă au avut legătură discuțiile de acum. Puteau să aibă legătură cu totul altceva. Dacă e să mă înscriu și eu în direcția discuțiilor care au fost până acum, mi se pare că domnul consilier, iertat-mi fie expresia, a dormit ultimii 6 ani, dacă lui au trecut prin față
cred că estimează, să zicem, 1000 de proiecte și n-am învățat ce înseamnă să faci cu adevărat un proiect. Probabil că și urmarea presiunii depunerii declarațiilor de activitatea consilierilor locali s-a gândit el să se intituleze acel document proiect de hotărâre. Mă rog, luna următoare. deci, cel puțin la momentul ăsta, din punctul meu de vedere, este un document care... Domnul consilier, nu cred că avem dacă puteți să ne spuneți ce ați vrut din documentul respectiv. A doua chestiune, eu aș propune, pentru că acum se trece oarecum se pune cum să spun eu, se duce în derizoriu declarația pe care a făcut-o pe un canal de comunicare urmărit, domnul consilier local. Eu personal m-am simțit eu jignit și în numele meu, care sunt aici de câțiva ani în Consiliul Local, și în numele Consiliului Local și în numele colegilor din primărie. Nu pot să afirm că nu există niciun ban de la păduri care să fi dus în dezvoltarea și întreba. Solo, am și înregistrarea dacă vreți. Solo, se vede ceva făcut în Câmpul Lung? Nu, domnule, nu se vede nimic. Da, atunci, domnul primar, eu aș propune următorul lucru. Luați cineva de la urbanism, da? Cineva mai sportiv. Și luați-l primele 2-3 zile să-l face pe domnul consilier pe toate trotuarele, în primul rând. Hai să o luăm cu trotuarele. După 2-3 zile se lea și să ducă pe străzile care s-au asfaltat, ca să vadă domnul consilier. Să înceapă de la drumul tătarilor, să meargă pe stânga, pe dreapta, pe toate străduțele, să vadă cum s-a închis cercul cu drumul de la spitalul municipal, să meargă partea elaltă, la Bărâu More și așa mai departe. Parcările între să uite, stați, hai săptămâna următoare. Să lea și seara să-l ducă să vadă că urmarea proiectului de iluminat de pe vremea lui Șerban aveam un bec în capul satului și un bec în Sârla și așa mai departe. Să continui cu parcările, să se oprească după aia la cum să spun, clădirile administrative, reabilitate din banii primăriei, să se ducă la doamne directoare acolo și să întrebe măcar informativ cât lemn se ardea în fiecare unitate de învățământ și atunci o să vedeți că tăind, eu știu, un arbore care e verde și care înseamnă viață, până la urmă, noi am făcut, am salvat mulți alți arbori, care de fapt erau arși așa cum erau arși, fără nicio eficiență, fără nicio, da? Se vadă ce înseamnă reabilitări termice la acelor clădiri, da? Se meargă probabil în acești ultimi 6 ani, cred că au fost 10 sau 15 gospodării care au fost ajutate, care au luat și așa mai departe. Se meargă să vadă despre premiile date la copii în ultimii ani, atunci probabil că domnul consilier, în momentul în care va descoperi toate lucrurile astea, va avea onoarea de a veni în fața Consiliului Local și a-și cere scuze pentru afirmația că nu se vede nimic în Câmpul moldovenesc. Vis-a-vis la documentul care l-a trimis, mi-e greu să-l comentez atâta timp cât nu are o formă legală, are o poveste așa pe o jumătate de pagină care nu are nimic dintr-un proiect de hotărâre. Mulțumesc. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții, domnișoara Frutul. Da, așa aș spune și eu câteva cuvinte, că într-adevăr legat de această temă am vorbit mai mult despre alte aspecte, însă eu aș reține esența dincolo de ce s-a discutat și anume că merită de avut în vedere această inițiativă de declarare a zonei protejate. Vă spun sincer, din punct de vedere, eu nu cunosc foarte bine zona, dar bănuiesc că domnul consilier o cunoaște și poate că ar fi de analizat să vedem dacă, într-adevăr, această zonă a ajuns la cote necorespunzătoare de defrișare și poate că ar fi bine să luăm în considerare o analiză a acelei zone cu specialiști, cu cei care se pricep și de ce nu? Pentru că, într-adevăr, proiectul nu are bază legală, domnul consilier, toată lumea învață, că nimeni nu știm exact cum se
unii mai greu, după 6 ani, alții mai repede, nu așa. învățăm tot timpul. Așa, și nu, adică intenția mie mi se pare de bună și dacă într-adevăr specialiștii ce spun că acea zonă ar trebui într-adevăr să fie o arie protejată și acolo să nu se mai facă desfișări, nu văd de ce nu am putea iniția un asemenea proiect chiar de aici din primărie, din partea aparatului de specialitate. Pot să am un minut o intervenție vis-a-vis. Din păcate, experiența pe care noi am avut-o vis-a-vis cu Natura 2000, vis-a-vis de propunerea pe care ne-au făcut-o anul trecut sau anul ăsta, dacă nu cumva, de transformarea, de trecerea întregii văi a Moldovei în situl Natura 2000, are niște implicații ulterioare care vor genera complicații imense pentru primăria de cultură. Imense. Deci vedem că nu putem da drumul la tronsonul 2, vedem că de fapt pădurea primăriei stă, dar eu l-aș întreba pe domnul consilier dacă mâine reușim să facem acea păduruță scurtă aici și aia, că avem proiect. Și cred că foarte simplu. Veți vota să facem parc sau să facem curte aici. Pe partea ailaltă există un mod sustenabil de exploatare. Faptul că s-au făcut două furturi, zic că nu trebuie să cădem în cealaltă extremă. Asta este părerea mea. Deci, hai să sesizăm, este foarte bine. Eu dacă eram în locul dumneavoastră, eu veneam și propuneam o comisie în care să fie 1-2 consilieri, 2 oameni din primărie și să mergem într-adevăr să vedem dacă se respectă amenajamentul silvic. Eu asta aș fi făcut. Mi se pare aberant să te duci să acuzi proprietarul de faptul că cel care administrează o furat de acolo. Pe bune? Nu, ba, exact asta a fost. Cine-i de vină? Primăria Câmpul, că dacă spunea, domne, o furat pădurarul ăla, nu era așa de interesant. Dar dacă e, cine a furat? Primăria Câmpul a furat, domne. Unde-s banii? Nu-s banii, domne, s-a făcut nimic în primăria Câmpul. Eu exagerez? Uite, domnul primar, hai să punem un ecran să pe acest subiect, deci e foarte bine că îi dăm cu părerea, dar rămânem la părerea de nespecialiști. Punct. Trebuie să recunoaștem. Și eu, în primul rând, eu. Da? Părerea mea este următoarea. Dintotdeauna eu am respectat exact circuitul documentelor între instituții. Specialiștii să-și pună exact punctul de vedere. Are dreptate și domnul Șaraflutu. Da, noi luăm această, așa zisea, intenția domnului consilier, va fi analizată de către inginerii silvici din cadrul Serviciului Patrimoniu, da? Pe acest subiect nu e simplu să vezi ce înseamnă să-ți vezi un parc. Hai să vedem cum, ce înseamnă asta, da? Haideți propunerea mea, că nu terminăm și o să trecem la niște acuze care, la un moment dat, rămân fără niciun fundament. Să lăsăm specialiștii din primărie, să lăsăm să vină toate documentele de la organele de anchetă, vedem, vor lua o decizie, la final, când avem toate rezultatele, va fi chemat și directorul direcției silvice și șeful de ocol silvic în fața Consiliului Local și vom trage câteva concluzii, sau mai bine spus, luăm niște decizii foarte clare. Vom vedea și ce decizii vor lua atunci. Da, iar asta este părerea mea. Că așa ne găsim, dăm, acuzăm pe niște chestiuni pe care nu vorbim ca specialiști. Vorbim din auzite. Mulțumesc, domnul Mapure. Da, eu vreau să spun că exact la asta vreau să mă refer și eu, ce a spus domnul consilier Bărbarii. Noi facem acum, deci ne ducem cu pile la București, băi, oare nu ne lasă să facem și tronsonul 2? Și acum noi venim să facem arii protejate în Câmpul Lung. Peste un an sau 2 vreți să facem o pârtie de schi, fond, să facem pe partea aia, să facem așa ceva, mergi pe urmă la București, cu pile, cu sarsanare, ca să-ți dea voie, ca să tai 2 copaci. Deci noi ne batem cuie singuri în talpă.
Eu părerea mea. Că s-a furat, are dreptate domnul consilier și Sologiu. Dacă s-a furat, să plătească cel ce a făcut. Foarte de acord cu domnul. Dar nici de cum să nu trecem în extrema alaltă, facem mare protejate peste tot și pe urmă vrem să ne dezvoltăm în câmpul lung. Nu se poate. Și cu dezătăța și cu sufletul în rai nu se poate. Eu, ultimul cuvânt care l-am, pentru că discut numai pe documente. Noi avem un amenajament silvic trecut prin Consiliul Local și aprobat exact pe suprafețele sau pe cantitatea de masă lemnoasă. Dar cei care doresc într-adevăr să devină mai specialiști, noi vă punem la dispoziție amenajamentul silvic, să-l studiați, să vedeți exact cum se exploatează masa lemnoasă. Da? Cum? Amenajamentul de la rog l-am trimis la solicitare. Da, da. Doamne, puteți discuta și cu alți specialiști. Noi o să vedem și închei, o să pe subiectul acelei adrese de intenție, specialiștii din primărie își va da un punct de vedere. Vă mulțumesc. Mulțumim, domnul primar. Trecem mai departe. Doar un moment, domnule președinte, nu vreau să se înțeleagă că careva dintre noi care am luat cuvântul suntem de acord cu tăieri legale. Da. Nici o formă. Discuția este despre altceva. Este despre o bună administrare a unei resurse. Că pădurea este o resursă. Mulțumesc. Mulțumim, domnul Voicu. Punctul numărul 17 pe ordinea de zi. Adresa SC Flor Construct, numărul 2867 din 13 a 12 a 2021, înregistrată la numărul 17 a Consiliului Local din 14 a 12 a 2021. Discuții. Pe scurt, eu vreau să vă fac o informare asupra acestui document. De fapt, este și domnul jurist Petroae să ne completeze exact ce se întâmplă cu... noi suntem încă în instanță. Deci, acum 3 săptămâni, Garda de Mediu ne-a chemat la sediul de la Suceava, Primăria Municipiului, Consiliul Județean, firma care a închis depozitul de la Hurghiș, firma SUCT, și comisarii Gărzii de Mediu de la Suceava, pe subiectul închiderea depozitului Hurghiș, etapa a doua. Deci, depozitul de gunoi de la Câmpul Lung este închis pe etapa 1, care face parte din acel sistem integrat al deșeurilor din județul Suceava, în care au intrat și Bafradorne, Rădăuți, Făticeni. Dacă celelalte UAT-uri, sau mai bine depozite, au avut și etapa a doua în acest mare proiect sistem integrat al deșeurilor, Câmpul Lung nu a avut etapa a doua, spunând că nu sunt gata să termina bani. Ei, acum, ca să se închidă tot proiectul, acest sistem integrat de management al deșeurilor, trebuie finalizată și etapa a doua la Câmpul Lung moldovenesc, da? Al depozitului de deșeuri de la Câmpul Lung. Bun. Noi am făcut, Consiliul Județean a făcut o adresă să preluăm noi depozitul. În momentul când a intrat în lucrările de închidere, noi l-am predat Consiliul Județean terenul respectiv cu tot cu gunoaiele de acolo. Ei, pe parcursul derulării închiderii depozitului s-au mai adus Flor Construct, s-au mai adus de la 21 de localități gunoi la depozitul din Câmpul Lung. Când și-au dat seama că suprafața noastră, care e din 19.500 ceva de metri pătrați, proprietatea Câmpul Lung, municipiului Câmpul Lung, ei, au fost deja prea târziu și deja dumnealor au cumpărat Flor Construct încă două parcele de amândouă însumate de 6.000 ceva de metri pătrați. Au continuat lucrările, s-au făcut depozitul e închis, securizat, tot este monitorizat. Ei, acum, în momentul când Consiliul Județean zice, domnule, să preiei depozitul. Și am zis, domnule, nu preiau. Nu preiau, domnule, nu-i preiau, că eu n-am bani 500.000 de euro să închid eu depozitul etapa a doua. De ce nu s-a făcut prin fondul de mediu? Bun, ne-a dat în judecată Consiliul Județean. Da? Pentru că și am câștigat la Curtea de Apel Suceava, depozitul rămâne încă pe Consiliul Județean. Ei, acum când au venit Garda de Mediu și spune, domnule, stai că voi ați dat o adresă la fondul de mediu, că vreți să bani pentru închiderea depozitului de la Câmpul Lung. Da. Ei, în momentul când eu am înaintat documentele la fondul de mediu, eu nu doamna Orcu.
Doamna că trimite toate documentele care sunt proprietatea, terenul și așa a municipiului Câmpul. Nu trimite și ăia așa să mici ceva de metri pătrați. Pentru că e o carte, este o carte funciară separată, e proprietar sau constructor. Bineînțeles că noi am primit toată documentația, a venit răspunsul. Da? Aprobăm suma necesară pentru închiderea 19.000 de metri pătrați. Păi! Gata, au explodat garda de mediu. A venit garda de mediu, documente. Pus la dispoziție toate documentele, inclusiv și decizia finală de la Curtea de Apel Socială privind ca să nu preluăm noi teren. Ei, presiunile sunt atât de mari încât dumnealor vrea ca acest depozit să fie preluat de primării și mi-a dat și termen, până la 31 decembrie 2021, să comunic cum s-a rezolvat problema. Acum, la garda de mediu, când am fost noi toți factorii decizionali acolo, s-au luat în discuție. Dom'le, prima variantă, avocatul Flor Construct, dom'le, să facem schimb de teren, ăsta de 6.000 și ceva de metri pătrați, care este acoperit cu ceva mii de tone, 10.000 de tone de gunoi, cu un teren de 7.000 și ceva de metri pătrați de strada Uzinei. Ei, discuțiile nu m-au fixat de dreptate ca să vă informez corect asupra acestui subiect. Discuția a zis, domnul avocat, niciodată primăria din Câmpul nu o să fie de acord cu asemenea, să zic așa, ca tranzacție. Cum adică? Cum se face schimb de teren? Zic, eu vă spun din experiența de administrație publică locală. Vă dați seama ce... Vreau să vreți să scăpați, da? Dar cine le ia? Se lasă cu niște verificări a unor instituții de stat, de nu se vede. Nu vreau să folosesc denumirea sau numele unor instituții de stat. Dom'le, dacă într-adevăr dumneavoastră vreți să puneți o umăr, ca ajutor să închidem acest depozit, să doneze Flor Construct, nu știu termeni juridici, dar după mine s-ar putea să fie o donație către OAT Câmpul Lung, supravază de 7.000 ceva de metri pătrați, bineînțeles cu gunoaiele de acolo. Bun. Deci totul a fost ok, da, doamne, o să facem așa, o să trimite o hârtie de donație, ca să ne trezim că vine hârtie de la Flor Construct, dumneavoastră ați citit-o, ei își mențin în continuare acest schimb de terenuri. Acum, și eu finalizez și dacă ceva am greșit sau n-a fost așa, domnul jurist 100% vom completa mult mai la obiect. Ei, faptul că există pe rol la Suceava, domnul jurist la tribunal sau unde suntem noi acum? La tribunal. Ei, există pe rol. Deci eu o fost prin... Ei, cum pot eu acum, sau eu să vin în fața Consiliului Local să spun, știți, domnul consilier, eu am inițiat un proiect de hotărâre pentru acest schimb de teren. Pentru mine, consider răspunsul care îl voi da și Consiliul Județean pentru că a venit și o adresă de la Consiliul Județean, nu? Este venită, nu? Domnul director, este venită o adresă la Consiliul Județean săptămâna trecută, prin care cumva să preluăm terenul de acolo. Ei, bineînțeles că o să-i dăm un răspuns de genul, având în vedere că pe rolul instanței de judecată există acest proces în care e chemat Consiliul Județean, Primăria din Câmpul Lung, dar și Flor Construct nu e chemat în instanță. Există acel proces prin care vrea acel schimb de teren, dacă e o vreo instanță de judecată din România, va veni și scrie acolo, decide. Se aprobă schimbul de teren între strada Uzinei de 7.000 ceva de metri pătrați și 6.000 ceva de metri pătrați de Burgheș. Domnule, eu sunt obligat prin lege să duc la îndeplinirea deciziei unei instanțe de judecată. Că eu nu pot de la sine să fac eu acest semnea schimb. Asta la fi, vă dați seama la ce mă refer și nu vreau să folosesc nume de instituții, da? Ei, eu cam așa văd lucrurile, de ce nici nu i-am chemat. Ar fi vrut cei de la Flor Construct să vină, să vă convingă pe dumneavoastră, să faceți acest schimb de teren, până într-adevăr dumneavoastră să luați o decizie, eu am trebuit să vă informez corect cum stau exact lucrurile vis-a-vis de acest depozit. Îl rog pe domnul jurist Petroai, dacă cumva mi-a scăpat ceva și vă rog, explicați domnule consilier să cunoască foarte bine ce înseamnă ceea ce cer dumnealor. În privința schimbului, doamnă și domnul consilier, în primul rând, dacă dorești un schimb, bunul de imobile care facă dreptul schimb, trebuie să aibă valori
relativ egale, care s-ar dori lucruri. Ori în cazul de față, se dorește să se schimbe o stradată de 620 de metri pătrați, care e acoperită de gunoi și care practic nu are nicio valoare de piață, cu un teren construit, pus construcție de 7468 de metri pătrați, aflat pe stradă o zi. Acest teren a fost evaluat. Știți că ați aprobat închirierea de flor construct în ianuarie 2019 și este evaluat la suma de 164.000 de euro. Și suntem punctați, suntem în instanță și pe aceste de recuperare, spuneți. Ceva cu noi judecată și cu Consiliul Județean și ne-a cerut despăgubiri pentru acest teren și de asemenea a cerut să fim obligați la efectuarea unui schimb și dacă nu vrei schimb, să fim obligați să cumpărăm. Apelea că de ce de inadmisibil după părerea mea și nu o să aibă schimb de cauză, procesul va dura. Un proces care va dura mai mult timp. De asemenea, ce spune acolo că s-a extins depozitul curbii și pe terenul lor, nu are nicio legătură cu realitatea. Domnul consilier, depozitul a fost închis în 2011, în aplicarea respectiv. În urma semnării acordului cu Consiliul Județean, privind proiectul de management integrat al deșeurilor și mediul social. Și din acel, din 2011, deșeurile trebuiau duse la depozitul la Elișești. A fost un depozit la Elișești. Urmărit tarifele, tocmai ca ele să fie de pe... Da. Flor Construct a cumpărat aceste 200 de teren și a obținut un acord de mediu temporar pentru un an de știre din 14 mai 2013 până în 14 mai 2014. Doar că un an aveau voie să respecte strada respectivă. După care trebuiau să ducă coloanele la deșeurile la Ilișești. Ei nu le-au mai dus. Nu am predat constructorului în 2013 groapa de gunoi și lucrările s-au făcut prin Chipru și pe suprafața lor. Deșeurile aduse de ei, de cele 21 de localități, unde ei erau operatori de salubritate. Mulțumim pentru precizări. Dacă mai sunt discuții, domnul Roșan. Eu vreau să văd dacă am înțeles corect și din ceea ce spun eu acum, poate într-un limbaj mai accesibil, mai comun, află și colegii din Consiliul Local. Eu am înțeles în felul următor, că acolo e vorba despre două parcele de teren. O parcelă care este a primăriei, pe care era vechiul depozit de gunoi, și o parcelă a Flor Construct și cele două parcele sunt învecinate, sunt lipite. Ei, pe parcela lor Flor Construct o depozitat deșeuri, ca să fie clar, nu numai de la Câmpul Nou, ci și din comunele învecinate, care trebuia dus la Moara, mă rog, nu au fost dus, au fost dus parțial, e altă problemă, dar cantitățile, cele două cantități de gunoi, ele până la urmă s-au comasat într-una singură, dar acest lucru s-a întâmplat după ce noi am predat terenul și cu depozitul de deșeuri Consiliul Județean, care trebuia să monitorizeze investiția de închidere a gropii de gunoi. Deci acest lucru, dacă s-a petrecut pe perioada când terenul, proprietatea primăriei, era administrat de Consiliul Județean, cei care monitorizau proiectul respectiv. Acest teren noi nu l-am luat nici la ora când vorbim, nu l-am preluat înapoi. Deci discutăm despre ce să discutăm. Discutăm acolo despre niște nereguli care s-au făcut în perioada când Consiliul Județean a administrat terenul respectiv și depozitul nostru de deșeuri, Flor Construct depozitul lor de deșeuri și noi acum să preluăm niște, nu știu, ce a spus pentru cuvântul unui academic, niște urșărei acolo. Ce să preluăm? Deci, asta am înțeles eu. Dacă n-am înțeles bine, atunci vă rog pe cei care au de toate. Dar înțeles, foarte bine ce am înțeles. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt discuții, domnul Voicu. Când s-au executat lucrările pentru închiderea depozitului de deșeuri, aceste lucrări s-au făcut în baza unui proiect, un proiect tehnic, care ar trebui să sunt sigur să avut la bază și niște planuri, un plan de amplasament, care identifica foarte clar care este depozitul și suprafața, amplasamentul pentru a fi închis. Dacă nu s-a respectat acea amprentă la sol, cum
spus și colegii mei, nu cred că poate să ne fie imputat nou municipiului Câmpul Mălăvenesc. Acolo, la acel proiect, au existat șef de proiect, au existat dirigent de șantier, responsabil tehnic cu execuția, toate specialitățile care le impune legea. Dacă cineva nu a observat că se desfășoară lucrări și în afara perimetrului aprobat, nu este vina noastră, a municipiului. Mulțumesc. Mulțumesc, domnul consilier. Nu este vina noastră faptul că s-a permis funcționarea unei gropi de către garda din mediu, când ea avea aprobare de depozit temporar pentru un singur an. Deci nu-i treaba cu condiția de a lua gunoi, exact, era condiția esențială de a depozitare temporară, exact. Da, mulțumim. Dacă mai sunt discuții, dacă nu, o să dăm un răspuns celor de la Flor Construct, aparatul de specialitate, probabil, după cum spunea domnul primar, după ce o să avem un rezultat și la procesul care este în desfășurare. Mulțumim. Termenul. Da, spune, domnul. Bună ziua! Vladan Pogu și mă numesc, sunt condus cu modificați, mă cunoaște și direct companie Consulting și administrator de posturi ecologic la mare. Nu am participat la discuție de la început, dar aș vrea să fac o radiografie acestui depozit de la Tulci. Deci în 2006, când am semnat contractul cu Primăria Consiliul Local și Primăria Municipiului Câmpul Mălăvenesc, într-un proces verbal care există la documentație, Primăria Municipiului Suceava ne-a predat o suprafață de 2,45 de hectare de teren și groapa Tulci. Deci în primăria, nu, Consiliul Local. Deci în 2006. Nu Suceava. 2006. A spus Primăria Suceava. În 2011, în momentul când s-a hotărât închiderea depozitului de la tuturor depozite ecologice, depozite neconforme, în 2011, pe 16/7/2011, pentru că se punea problema ca acele deșeuri care erau în zona Câmpul Moldovenesc, inclusiv municipiul Câmpul Moldovenesc, să fie duse în alte județe. Aici, la Consiliul Local, s-a discutat aspectul acesta, să găsim o formă de a putea să nu ducem deșeurile mai departe. Contribuția salariaților de la primărie, de la Câmpul Moldovenesc și a mea personală, am reușit și am obținut o aprobare de la Agenția de Mediu Bacău, prin care, pe suprafața existentă de 2,45 hectare, 2,05 hectare să fie închisă conform legislației la data respectivă, iar diferența de 0,400 de hectare să fie transformată într-un depozit, într-un spațiu de stocare temporară, acel deșeu urmând să fie folosit ulterior pentru profilarea depozitului de la Câmpul. Termenul de execuție acelei perioade era până de maxim un an de zile. Atunci, la data respectivă, inițial s-a discutat despre o platformă care să facă în partea stângă la intrare pe depozit. Ulterior, prin contribuția de doamna Olcu, s-a hotărât că acea suprafață să fie chiar în interiorul depozitului. De asta vă spun că la hotărârea că din 2,45, 2,05 să fie depozit închis, 0,40 să fie spațiu de stocare temporar. S-au mutat practic, deci, dacă avem imaginea depozitului, deci, la intrare în depozit, acel spațiu de stocare temporară a fost în partea dreaptă, al depozitului. Atunci, la data respectivă, domnul primar, cred că își amintește foarte bine, din momentul respectiv era viceprimar, la data respectivă, noi la data respectivă am fost nevoiți prin acea dispoziție ca, practic, o suprafață de gunoi de pe depozitul respectiv să le mutăm pe depozitul mare. Deci, asta ar fi 2,4, deci suprafața depozitului, iar 0,40 ar fi aici. Deci,
Iar noi... de depozite. Terenurile societății Florconstruct sunt în partea asta, aici, care în momentul acesta sunt acoperite de groapa de gunoi, conform acestui plan. Deci, când s-a aprobat, când s-a predat suprafața asta de teren, de 2,4 hectare de teren, din care s-a stabilit 2,05 să fie groapă de gunoi, iar aici, în partea asta, spații de transfer și de sortare. Pe două suprafețe. Pe un an de zile. Deci se face, pentru că nu avem un plan de situație corectă în față, se face confuzie că această suprafață de teren ar fi în partea asta. Deci, în partea asta sunt cele două suprafețe de teren ale Florconstruct. Deci, care sunt depuse atașate în spate la documentația dumneavoastră. Deci trebuie să vă aplicați cu multă atenție pe planurile de situație, ca să înțelegeți la ce suprafețe de teren facem noi referire și la ce suprafețe de teren au fost predate de către Câmpul Lung, municipiul Câmpul Lung, către operatorul de stabilizare care era atunci Florconstructul și după aceea către cel care a închis depozitul Furtiș. Continuați, vă rog frumos. Și cred că să continuăm mai departe ce s-a întâmplat în toată perioada aceasta. Deci vă spuneam că în 2011 până în 2012 s-a făcut operarea, s-au mutat o cantitate de deșeuri de pe acea platformă, pe platforma veche și depozitarea s-a făcut temporar pe acei 0,4 hectare. În 2012, pentru că practic nu a existat posibilitatea de a se depozita cu noi în acel spațiu, s-a analizat atunci la nivel de societate, la nivel de primărie, găsirea unei posibilități și am închiriat un spațiu de la domnul Domindie, acel spațiu care se află în partea stângă al depozitului. Deci, acel spațiu de care vorbim, deci asta este groapa, este spațiul de aici, exact de la capătul depozitului. Deci, între drumul de acces, mai este o suprafață pe care a fost organizarea de șantier pentru a achis depozitul și după care suprafața care este și momentul de față aici la Florconstruct. În momentul când noi am închiriat acest spațiu și am scos autorizația, am făcut revizirea autorizației de mediu în 2012, nu era cumpărat acel teren. Deci noi am obținut autorizația în baza acelui contract de închiriere, închiriere cu posibilitatea de a fi cumpărat. În 2013, când noi am solicitat autorizație pentru închidere, pentru faptul că noi am cerut atunci pe 2480 metri pătrați, pe toată suprafața am cerut depozitarea, dar el nu era acoperit decât aproape jumătate din spațiul respectiv, cei de la mediu nu ne-au permis să mai facem depozitarea aici, pentru că deja depășeam perioada de un an de zile. Motiv pentru care ne-a sugerat în momentul respectiv să căutăm o altă suprafață, unde să putem face treaba. Deja eram acum în anul 2013. Deci vorbesc de anul 2013. Când deja se discuta problema de închidere de depozit. Aici, la baza acestei suprafețe, erau două rude, Mândrilă și cu Domite, care de fapt rude și cu cel care sunt în față. Această persoană, și cât poate găsi în corespondență la primărie, în continuu insista pe faptul să facă un schimb de teren, așa cum făcuse și pe Nițioi, de suprafața aceasta cu primăria, să facă un schimb de teren pentru suprafața respectivă. Cei de la COGT, împreună Consiliul Județean, era problema cu extinderea terenului ce se poate face la data respectivă, pentru că ei nu mai aveau spații de profilare pentru depozite. Depozite să aibă anumite patru, trebuie să aibă anumite trebuie și condiții tehnice. Cantitatea de depozite, deșeuri care erau la data respectivă pe depozit, era mai mare decât cei ce permiteau lui să facă profilare și asta a adiționat să facă realocarea acestui deșeuri mai departe. Ei, motiv pentru care, personal am participat la discuție de atunci, s-a găsit o soluție, pentru că nu se mai putea, practic, exista timp foarte scump pentru a putea să facă un schimb sau să găsească o altă soluție pentru a putea să facă extinderea respectivă, ca Florconstructul să achiziționeze acel teren, ca ulterior, împreună cu primăria de la municipiul Câmpul Lung Moldovenesc, cu Consiliul Județean, găsească o soluție pentru a putea să facă extinderea la acel teren. Vedeți și motivul pentru care noi, la data respectivă, am depus o adresă. Deci, am făcut achiziționarea, am făcut un contract în 2013, un precontract de cumpărare pentru cele două suprafețe de teren, în care a fost pus o clauză în contract respectiv. Că noi nu putem intra în posesia terenului decât în momentul în care se achizită integrat.
Noi, când am scos în 2013, care vorbește de că am scos autorizația de mediu, deci noi am solicitat autorizația de mediu pentru cele două suprafețe, dar având contractul respectiv, care era cu clauză că nu eram proprietari, noi ne-am putut să putem să intrăm în poziția, să putem să obținem autorizația, să avem dreptul de operare pe acel teren. Pentru că era proprietatea noastră, era proprietatea lui Mândrină și altă mie. Noi am depozitat în continuare pe această suprafață de aici. Motiv pentru care se pot vedea și actele de la garda de mediu, am fost inclusiv amendat și inclusiv am fost sumate pentru că ajungea gunoiul tot în stradă, am fost ajuns acum cu gunoi. Deci, în 2014, pentru noi cumpărasem terenul, dar nu-l finalizasem, s-a făcut contractul final pentru cele două suprafețe, pentru 6.800 și de metri pătrați de aici. Teren care, prin extinderea 2014 care au făcut-o cei de la CLVT, deci au ocupat acel teren. Deci noi pe acest teren n-am depozitat niciodată. Iar a se face vorbire că se depozita terenul care a fost adus la cele 23 de comune, nu este de la teren, ci se depozita la cele 23 de comune a fost aici. În suprafața asta, nu aici. Aici motiv pentru care și acum dacă mergem acolo, o să observăm că de suprafața asta, care vine sub această formă, deci este suprafața asta, o foarte mare suprafață de aici înseamnă drumurile, înseamnă coloanele, înseamnă tot ce înseamnă alimentările cu sevigat și tot ce este foarte suprafața asta pe care aceeași poveste pe care am întrebat la ședința de la Garda de Mediu și care a întrebat pentru că și amintea un domn consilier că asta prin forma inițială, de la forma inițială ca să poți să ajungi să închizi cu banii europeni la forma aceasta, în spatele există și documente. Sigur a fost. Adică și între șantier, apoi au fost acolo și celelalte care nu s-au ajuns, pentru că aici s-a închis depozitul ăsta. Este act lichide pentru depozit și în modul că s-a vorbit și predare probabil că tot forma aceasta, nu este forma aceasta inițială care a fost. Ei, ce s-a întâmplat cu aceste deșeuri? Probabil că foarte mulți dintre cei care... Deci, în momentul când s-a făcut profilarea de aici, domnul Florea, vă rog să scurtați. Acest deșeu care a fost aici, o parte foarte mică a fost folosit pentru profilare, restul acolo s-a dus la Gura Morului și la Suceava pentru profilare de acolo. Și s-a curățat terenul ăsta că a fost condiția garne. Am cărat sute de mașini s-au cărat de gunoi de aici, care s-au dus în momentul respectiv la Suceava. Deci asta este istoria acestui depozit. Dumneavoastră, din cererea care ați făcut-o dumneavoastră, am înțeles că vreți un schimb, nu? Da. Asta. Deci noi trebuie să vedem dacă suntem de acord cu schimbul sau nu suntem, nu? Deci el a patinat, s-a prezentat și s-a întâmplat că de fapt acolo, acel teren, nu este teren ocupat de către gunoi dus de către noi sau noi l-am folosit terenul respectiv și acum odată l-am folosit și odată cerem valoarea lui, să cerem schimbul sau să... Da, acum îl dați nu. Terenul? Pe cum se vinde teren dacă terenul este ocupat de către goală? Păi și atunci ce valoare are schimbul? Adică cereți un schimb? Asta vor fi experții care vă spun ce valoare are. Da, dar dacă terenul dumneavoastră nu are nicio valoare, cum doriți să schimbați? Nu există să mai avem ce fel valoare terenul. Păi dar încercați să-l vindeți, să vedem ce valoare are. Păi atunci l-ați scos la vânzare? Pe cât îți spune la vânzare asta, decât acest teren aparține un proiect al Uniunii Europene. Așa, avocat v-ați susținut dacă îmi permiteți. Pentru a încheia un contract de vânzare-cumpărare, vânzătorul are obligația să predea proprietatea și poziția asupra bunurilor pe care îl vinde. În momentul de față, noi avem proprietatea asupra terenului, dar nu avem poziția, deoarece este îngropată în proiectul de extindere a gropii de gunoi. Prin urmare, chiar dacă am încercat să-l vindem, niciun cumpărător de bună credință nu va dori să achiziționeze un teren în condițiile în care nu poate intra în poziție. Deci nu primește toate atributele dreptului de proprietate. Mai mult decât atât, cum am putea noi solicita o vânzare a unui teren care a fost ocupat de deșeuri și se află în starea în care se află aflat. Terenul, dacă se va ajunge să fie restituit proprietarului, trebuie restituit în conformitate cu situația care se exista la momentul la care a fost ocupat. Deci readus în starea în care a fost înainte de a fi ocupat. După aia putem vorbi de o vânzare și o anumită expertiză a terenului, să vedem valoarea acestea. Dar solicitarea noastră a fost de întocmirea unui proiect, de primirea avizelor de la toate instituțiile abilitate și după aia supunerea la vot a unui schimb, deoarece se poate. Iar, cum ați observat și din notele gărzii de mediu, vi s-a pus în vedere să întreprindeți toate demersurile pentru a putea intra în proprietatea tuturor terenurilor care sunt
supraapa de gunoi, pentru a putea solicita finanțare pentru închiderea definitivă a gropii de gunoi. Dar de ce trebuie făcut în unui schimb? Aceasta este soluția pe care noi am propus-o. Dacă dumneavoastră aveți altă soluție, puteți veni cu o altă soluție și vedem, o vom analiza. Dar asta e soluția pe care noi am propus-o acum. Din câte am înțeles noi, a fost făcut o cerere de donații la un moment dat. Mai sunteți dispuși ca să donați acest teren? Aceste discuții vor putea fi avute cu proprietarul terenului, nu personal cu mine la acest moment. Nu a fost încă permis în această manieră. O să discutați cu domnul Florea. Domnul Florea, la momentul actual, v-ați făcut o solicitare cu privire la încheierea unui contract de schimb cu evaluările ambelor terenuri, cu diferența acceptată de către partea care dă un teren cu o valoare mai ridicată. Trebuie fiecare de acord să primească acel teren, ceea ce e clar că nu veți primi acel teren pe o zi. Mi se pare tardivă treaba să mai discutăm. Nu, dar poate să manifesta intenția de cumpărare a acelui teren. S-a manifestat această intenție. Să iei o groasă de gunoi depus pe acel teren și să dai un teren de 7. Din păcate nu a fost. Mi se pare că te gândești undeva... Sunteți într-o concluzie, nu a fost luat o groasă de gunoi, a fost cumpărat de Președinte, o să primiți un răspuns la solicitarea dumneavoastră. Trecem mai departe. Punctul numărul 18, situația lunară privind activitățile realizate de persoanele beneficiare de ajutor social, conform planului de acțiune în luna noiembrie 2021, înregistrat la numărul 35.615 din 2 a 12 a 2021. Discuții. Trecem mai departe, punctul 19, diverse. Domnul consilier. O clipă, dacă vreți să vă reamintesc că am primit adresa de la Direcția Silviei cu Suceava, care de fapt a fost discutată la punctul cu cererea domnului Soloviu. Deci, asta e singurul document care l-am acoperit. Mulțumim, doamna secretar general. Domnul Valvaroi. Foarte scurt, aș vrea să amintesc aici o acțiune și onor celor care au gestionat-o și au demarat-o. Este vorba de zilele în care s-au făcut fotografii la Muzeul Arta Lemnului. A fost o inițiativă absolut remarcabilă. Cu siguranță că nu o să pot să-i amintesc pe tot, așa încât n-am să amintesc pe nimeni. Cu siguranță sunt oameni și din primărie și din conducerea Muzeului Arta Lemnului. Ceea ce aș vrea eu să aduc în atenția Consiliului Local este că eu cred că această acțiune nu va putea să-și arate cu adevărat întregul potențial și beneficiu decât în momentul în care acele fotografii care le-am văzut cu toții și care sunt absolut fabuloase nu vor fi strânse și puse într-un album, un album pe care și domnul consilieria îl va putea oferi în momentul în care se duce în vizită undeva, ca să arătăm tradițiile care se păstrează la momentul ăsta, un album pe care domnul primar o să poată oferi vizitatorilor care ne trec pragul, un album care cred că ar trebui să fie la punctul de informare turistică cu siguranță. Mulțumim, domnul consilier. Dacă mai sunt alte discuții la diverse.